Ce sfat aș da eu Olesei cea de 30 de ani, care după prima sarcină a rămas cu 20 de kilograme? Olesea, aceea care era deja după facultatea de medicină, cu rezidențiat în medicină de laborator și avea câțiva ani lucrați în laborator, credea că știe totul. Dar avea plus 20 de kilograme. Și ce că scrie în cărți că o doamnă dacă rămâne cu 20 de kilograme sau plus 20 de kilograme acumulate în sarcină, ar putea dezvolta diabet zaharat. Eu credeam că asta nu e despre mine. Cu toate că în antecedente deja era bunica decedată cu complicațiile diabetului zaharat tip 2, eu încă nu credeam că asta se poate întâmpla și cu mine. Și mi-aduc aminte, după a doua sarcină, cum băiatul meu, fiind alăptat la piept, se juca cu papiloamele mele, care erau pe gât și sub piept. Se juca cu ele, fiindcă ele sunt cu picioruși ca niște ciupercuțe. Pentru el era distractiv, dar eu asta țin minte ca după eu să merg, să mi le extrag, să mi le scot chirurgical, fiindcă pe mine mă deranja. Pentru el era distractiv, pentru mine era deranjant și dureros. Și acum stau și mă gândesc eu la 47 de ani, eu gândeam, fiindcă mi-o aduc aminte pe mama mea, care cred că nu avea 40, era însărcinată cu al treilea copil, deci cu fratele meu mai mic, când îi arăta bunicii mele că piciorul i s-a umflat piciorul. Deci avea venele dilatate de la picior, nu avea încă 40 de ani. Și o țin minte pe mama mea că avea probleme cu glanda tiroidă, avea probleme cu venele de la picioare, probleme ginecologice. Eu o țin minte pe mama mea, la 40 de ani, deja o doamnă în vârstă, mășcată, mare, cu multe probleme cronice. Și eu cumva îmi imaginam că așa trebuie să fie. Așa-i după 40. Ei bine, pot să vă spun că poți ajunge la 40 de ani și să te simți mai bine decât la 30 de ani. Eu acum asta înțeleg și sfaturile pe care le-aș da eu fetiței cele de 30 de ani, care a rămas cu 20 de kilograme după prima sarcină, ar fi cele mai simple. Primul sfat ar fi că, Olesea, nu mai crede atâta în genetică mai mult decât în propriile tale puteri. Noi toți venim aici cu un bagaj genetic. Doar că bagajul ăsta genetic este influențat sau ne influențează doar 20%. În schimb, 80% sunt influențate de factorii epigenetici. Adică 20 ce am moștenit și 80 ceea ce facem noi zilnic. Zi de zi, modul nostru de viață, alimentație, hidratare, mișcare, aerul, consumul în exces de produse alimentare. Deci, stresul nostru zi de zi, somnul, sunt factori pe care ne influențează 80%. Vom dezvolta noi o patologie sau nu? Eu nici prin cap nu puteam dar nu că nu puteam prin cap să-mi treacă. Ba da, chiar cu 20 de kilograme, dar nu gândeam că eu, la 30 de ani, deja bunica mea decedase de complicațiile diabetului zaharat, eu credeam că asta nu e despre mine. Ei, și ce apar papiloamele? Ei, și ce? Deci eu mă îndreptam la 30 de ani direct spre diabet zaharat tip 2. Dar aici puteam să-l fac, puteam să nu-l fac. Fiindcă mama mea nu a dezvoltat diabet zaharat tip 2 și așa de tare mă bucuram. Zic, cât e de bine, cât e de bine. În schimb, mama mea a făcut cancer de pancreas. Deci eu am înțeles, după decesul mamei mele, că
punctul slab este pancreasul. Și dacă eu nu schimb ceva, da, genetica mea mă poate influența și pe mine. Deci primul sfat pe care l-aș da Olisei, să creadă mai mult în puterile ei decât în genetică. Da, ne poate influența genetica, doar 20%. În schimb, 80% este epigenetica. Dacă eu toate 80 o să favorizez aceste 20, 100% că eu am să dezvolt ceea ce este slab la mine. Al doilea sfat pe care l-aș da Olesei e să fii un pic mai încrezută în sine. Fiindcă dacă m-ați fi văzut pe mine, acea fetiță de 20 de ani care a venit de la țară, 18 ani atunci aveam când eu am venit în Chișinău, acea fetiță care nu vorbea dacă nu era întrebată, nu dădea întrebări, că nu cumva să nu pună o întrebare care să nu fie corectă. Da, acum eu înțeleg, Olesea, fii încrezută în tine și schimbă lucrurile treptat. Da, eu știu că noi vrem schimbări mari, acum schimbare și acum rezultat. Rezultatul vine din schimbările mici pe care le facem acum, ca în următorii 10 ani să avem rezultate mari. Și atât, sfatul meu ar fi să aibă mai multă încredere în ea și să facă pași mărunți spre rezultate mari. Al treilea sfat pe care l-aș da eu acestei fetițe e că să nu mai anulăm. Când lucram ca asistentă medicală, îmi dădeam întrebarea: de ce doamna asta care nu consumă alcool a făcut ciroză? De ce pacienții cu hepatită și cu valorile mărite ale ficatului vin în secția hepatologie, sunt internați 7 zile și pleacă acasă cu valorile normale? Ce face el aici și nu poate repeta acasă? În laborator deja îmi dădeam întrebarea: dar oare de ce doamna asta care nu are kilograme în plus? Și mi-am făcut curajul să o întreb: dar poate mâncați grăsimi? Că aveți colesterolul mărit? La care ea mi-a spus că nu, Olisa, eu nu mănânc grăsimi. Doamna nu mânca grăsimi, doamna nu era supraponderală, nu avea kilograme în plus, nu avea talia mai mare de 80, dar avea colesterolul mărit. Întrebările mele m-au dus la aceea că cotitura drumului meu a fost atunci când mama mea a fost diagnosticată cu cancer de pancreas, iar eu nu înțelegeam cu ce trebuie să o hrănesc. Și făcând odată curată în bucătăria ei, am întrebat-o: mamă, uite cât tierci de ovăz ai tu aici în dulap, de ce nu-l mănânci? La care ea mi-a răspuns: mi-e rău. Eu nu pot să-l mănânc. What? Cum ți-e rău? Ei, tierci ovăz, el așa de sănătos? Eu știu că el e sănătos. Nu pot să-l mănânc, Olesi. Iată, praful ăla care l-a adus fratele tău din Elveția, era un praf de proteină, special pentru pacienții oncologici. Iată, de acela aduceți. Iată, de acela cumpărați. Acela îmi place și nu mi-e rău de la el. Eu atunci am înțeles că eu, de fapt, nu știu absolut nimic. Toate că eu aveam lucrați câți ani în medicină? 18? Eu nu știam nimic absolut despre mâncare. Nimic. Și chiar atunci, în câteva săptămâni, eu i-am spus mamei că eu m-am decis. Eu am să fac nutriție și dietetică. Așa că eu sunt aici să vă îndemn pe voi să luați totul în mâinile voastre
Așa că eu sunt aici, cred că este o misiune mea, de a vă îndemna să faceți schimbări acum, mici, mărunte, ca în următorii 10 ani voi să nu vă recunoașteți. Din punct de vedere energetic, cum arătați, cum vreți să schimbați lumea, cum vreți să acționați, cum gândiți și multe alte lucruri pe care le puteți face într-un corp sănătos. Într-un corp sănătos, o minte sănătoasă. Nu poate să vină o idee frumoasă atunci când te doare genunchiul, când nu te poți scula din capul de pe piernă dimineața. Nu ai cum să faci idei mărețe într-un corp care are durere. Cum am scăpat eu de insulinorezistență, am să las linkul către video unde am pus pas cu pas ce trebuie să fac, ce am făcut și eu la rândul meu și am scăpat de poftele de dulce. Apropo, poftele de dulce este un semn că mergi spre insulinorezistență. Sau poate deja ești acolo. Spor la treabă!